Mă vezi? Acum mă vezi? Deci în momentul ăsta chiar este beznă. Ultima geană de lumină pe cer. Se văd stelele deja. Și un bec chior. Ochiul meu nu mai percepe culoarea plantelor. Eu nu mai văd verde, eu văd doar negru. Dar camera aia se încăpățânează să trateze curtea asta de parcă ar fi zi în continuare. Și ce vezi în momentul ăsta e cum vede camera ziua, pusă pe bune la noi în redacție. Și asta este calitatea optimă pe care poți să o scoți din cameră. Ce ai văzut în filmarea de noapte este pur și simplu un streaming pe telefon. Odată ce instalezi camera într-un astfel de setup în care este pe poziția ei, legată la un server și înregistrează ori pe un NVR, ori pe un card de pe cameră, vei obține cea mai bună calitate exact cum vezi în acest moment. Deci eu sunt în momentul ăsta în întuneric beznă și încă pot să încerc să-ți dai seama. Uite cât de verde asta. Ce ai văzut până acum în filmările de noapte este cea mai proastă calitate posibilă pe care poți să o scoți de pe camera asta, pentru că eu am văzut-o prin streaming pe ecranul telefonului. Însă aici este deja pe poziție, e alimentată prin Power over Ethernet și este legată și la NVR-ul nostru. Practic, imaginile sunt înregistrate pe hard discuri, dar și pe un card microSD și tocmai de aceea imaginile pe care le avem aici sunt super de calitate. Însă, hai să vedem totuși cum se vede noaptea în același loc, cu nicio lumină aprinsă. Bine, acum, ca să fiu sincer, nouă ne-a scăpat din vedere un lucru. Avem LED-urile alea verzi acolo și de pe urma lor, imaginile de noapte arată cam așa. Ce vezi în momentul ăsta este beznă aproape aici. Un om, dacă ar fi în această încăpere, nu s-ar putea descurca. Camera vede color cu un pic de verde de la LED-urile alea. Și de unde știu chestia asta? Pentru că mai am încă o cameră Dahua care monitorizează ușa de la intrare și asta este o cameră de generație 2020. Vreți să vedeți care e diferența între 2020 și 2026? E bine, camera aia vede perfect noaptea, dar în alb-negru, adică folosește infraroșu. Este clară, dar este monocromă. Diferența așadar, 6 ani mai târziu, ai o cameră competentă care nu doar că vede foarte clar, a ajuns la rezoluție 2K, dar vede inclusiv color în beznă. Deci modelul este DH-IPC HDV 449 THS Pro X. În realitate te interesează With Color X și ce am apreciat în cutie este că ai stickerul ăsta ca să-l pui și să dai găurile unde trebuie. Plăcuța asta de prindere e aluminiu și ai un sistem deștept de prindere pentru toate găurile, șuruburi de care nu ai nevoie, însă inclusiv presătupă. Toată camera, este din aluminiu, este metalică. Și asta este o veste foarte bună pentru că dacă va sta la exterior trebuie să reziste. Dar 3 lucruri o fac să vadă și o să le iau pe rând. Înainte de orice, senzorul e uriaș pentru o cameră de securitate, undeva pe la 1,2 inch pe diagonală, adică are pixeli mari. Iar pixelul mare e, să zicem așa, ca un fel de găleată mai mare în ploaie care prinde mai multă apă. În cazul ăsta, mai mulți fotoni, mai multă lumină reală, mai puțină ghiceală și AI. 2. Diafragma f/08 e aproape cel mai deschis obiectiv pe care îl pui pe o cameră de supraveghere. O cameră normală stă pe la f1.6. Diferența e că această cameră lasă să intre de aproape 4 ori mai multă lumină. Nu cu un pic, de 4 ori. 3. Procesorul. Avem un procesor cu AI, un ISP, care nu doar filmează, ci se uită la fiecare cadru și separă zgomotul de obiectul real. Are în jur de 2,4 teraflops de putere de calcul doar în cameră. Pe limba română știe să curețe imaginea fără să o transforme într-o pictură sau într-o chestie randată de un AI. Deci, fii atent, o să punem camera aici, pentru că asta e zona de acces. Acolo am poartă pietonală, aici am poartă auto, este o zonă destul de acoperită și suntem cu câteva minute înainte de apus. Deci avem încă lumină destul de naturală și să vedem cât de bine vede camera în condițiile astea, dar să vedem cum vede și după ce o să apună. Pentru că ăsta este unul din locurile alea în care vrei să pui camera. Acum, eu o să o pun la nivelul capului pentru că vreau să mă filmeze pe mine. În realitate, suportul ăsta de prindere îmi permite să așez camera în toate unghiurile. Aș putea să o pun așa, aș putea să o pun de acolo de sus și să o orientez așa, pot să o rotesc și așa,
Are toate unghiurile posibile în care poți să o pui. Asta îmi place foarte mult. La capătul ăsta la altul am două mufe. Aici pot să-i dau alimentare pe 12 V, aici pot să-i dau direct alimentare de tip PoE. Și aici am un switch care îi va injecta și curent, dar o să-i dea și net. Eu am rețea aici. Și din momentul în care am alimentat-o, deja s-a aprins LED-ul. Asta mi-a plăcut foarte tare. Camera răspunde instant. Și acum urmează să o adăugăm la rețea. Și pentru asta trebuie să folosesc aplicația de la Dahua numită DMSS. O găsești aici pe cutie. Scanezi asta, pe care vii aici. Ia să vedem. Home plus Add Device. Până când îl fixezi în ultima clipă, după ce ai decis, hai să arăt. După ce decizi care este poziția finală, doar strângi șurubul ăsta și nu se va mai mișca. Între timp, eu pot să o rotesc în toate pozițiile, pot să o înclin. Asta este o cameră tip turel și de-aia este gândită să poți să o pui și așa să vadă în jos și pe colțurile casei și de-aia îmi place că e strong. Adică poți da în ea și cu piatra și cu ciocanul, deși nu recomand. Ăștia suntem noi. Get Start Audio Record. Hai să dăm audio recording care și microfon. Și de ce ziceam? Că poți să așezi în orice poziție, am dat flip image. Deci poți să o pui și răsturnată. Asta este șmecheria la camera astea, poți să le pui în orice poziție vrei tu. Start recording. Și în momentul acesta, asta vede camera. Ia să vedem. Deci de aici așa mă vede întreg. Ne apropie? Este în timp real. Deci eu sunt cu telefonul pe rețeaua Wi-Fi a casei și camera ne vede de acolo. Vezi? Ia. Deci 1, 2, 3, 4, 5. E în timp real. E aproape în timp real și deja e foarte bine. Sincer, deja, de la prima vedere, camera asta se dovedește a fi cea mai clară cameră pe care am instalat-o într-un sistem IP. Rezoluție 720p, 1080p, 2,5K. Asta este rezoluția ei. Deci suntem în momentul ăsta cu calitatea setată pe 2,5K și așa se vede către grădină. Sunt la vreo 5-6 metri și încă de la distanța asta poți să-mi vezi clar fața. Ia vine și tu încoace ca să vezi. Deci, de la distanța asta, camera încă ne vede clar fețele. În 2,5K. Dacă dau aici în 1080p, aproape același lucru, s-a mai pierdut un pic din calitate. Și dacă dau la 720p, ne-am întors în anul 2000. Și ăștia încă nu pot să filmeze extraterestri 4K. Da, exact. Și OZN-urile încă se văd pixelate. Am setări de Night Vision. Pot să-i dau Smart Illumination sau White Light Brightness. Da? Sau Smart Illumination. At night, if you move into the white light will turn on. Deci, aici sunt două LED-uri care, dacă se mișcă ceva, se vor aprinde. Partea de AI, Smart Motion Detection. Și aici sunt setările care mă interesează. Dacă vreau să detecteze orice mișcare, dacă a trecut un om și dacă a venit o mașină, ce setări mai am? Ce perioadă să detecteze, dacă avem un anumit program, putem să îi zicem că ziua nu vrem să detecteze nimic, poate să tragă doar noaptea, ne ducem și setăm și intervale de ore. Funcționează. Și asta e toată partea de detecție. Deci suntem în punctul în care detecția la astfel de camere, există atât de multă putere de procesare în interiorul acestei camere, încât poate să-și dea seama dacă ceva se mișcă, dacă e om și dacă este animal, nu o să dea alerte, dacă vine sau iese o mașină, să aleagă în ce zone și cât de sensibilă să fie. Poți să-i dau sensibilitatea la minim sau la maxim, trial and error, vezi eu cât de mult afectează. Și mai e un lucru care pare mic, dar de fapt schimbă tot. Se numește acupic. Să zicem că te-ai trezit dimineața, vrei să găsești momentul ăla de peste noapte de pe cameră. La o cameră clasică derulezi 8 ore de înregistrare ca un disperat dacă ai dormit 8 ore. Aici cauți după atribute, îi zici arată-mi toți oamenii sau toate mașinile roșii și ți le scoate. E ca un fel de control F peste toată noaptea. Funcționează, nu perfect. Și când chiar s-a întâmplat ceva, totuși secundele alea contează, dacă îți economisește un pic de timp, este genial. Am pățit așa ceva recent și mi-ar fi plăcut să am, încă o dată vă spun, pe niște camere dintr-o generație un pic anterioară. Vei găsi și pe camerele alea, pierzi mai mult timp. Asta este diferența la tehnologie în 2026. Numai că fii atent, partea asta de căutare deșteaptă merge cap la cap doar cu un NVR compatibil de la ei, adică cu recorderul lor. Este 21-25, da? Soarele a apus.
suntem aici sub carport și deja chiar și o cameră bună are probleme să compenseze. Sistemul ei de AI de la bord, procesorul ei, mă vede color de zici că e zi. Neverosimil. Deci camera asta are doar microfon, eu pot să ascult. Da. Bă, da, se aude clar. De auzit se aude clar. Vai, deci fii atent că am ieșit aici. Mai este un pic de lumină de pe cer. Deci uite-te, știu cât de clar se vede aici. Zici că e zi. Bun, acum, trebuie să vă zic și partea pe care nu o vezi în reclame. 1. Nu vede în beznă matematică. Color în întuneric înseamnă întuneric de curte normală, cu lună, cu stele, cu un bec pe stradă, așa cum vedem din înregistrările de la mine. Dacă o bagi într-o pivniță sigilată, fără niciun foton, tot pe infraroșu se duce, ca toate camerele. S-a făcut așa de întuneric că nu mai văd butoanele de pe cameră. În momentul ăsta și camera s-a încins camera pentru că folosește tot AI-ul din cameră ca să creeze un pic de lumină. Și pentru asta la altă zici că e zi lumină. Și a venit momentul acela când trebuie să vedem, deja nu mai am niciun dubiu, că o să recunoască cum intră o mașină în curte. Pentru că am orientat-o către poartă și ea vede mai bine decât văd eu în momentul ăsta. Abia se mai vede afară, cam așa se văd farurile mașinii și așa vede camera de supraveghere. Chiar și pentru o cameră bună de filmat, abia se mai vede verdele. Și verdele, după cum vedeți, este un pic șters așa, fețele nu mai sunt clare. Dar pe camera de supraveghere, deci Vlad, fii atent. Camera asta de supraveghere vede mai bine decât camera de filmat. 2. Banii. Camera singură e un lucru. Dar ca să folosești căutarea aia deșteaptă, îți trebuie așadar, ce ziceam, recorderul lor, un NVR, un Network Video Recorder. Gama Voice Color în România pleacă de undeva de la 300 și ceva de lei pe modele de bază, dar varianta asta de top, cu senzor mare, plus NVR, te duce în altă zonă de buget. O să-ți las un link de desubt ca să vezi prețul la zi, pentru că va fluctua pe durata de viață a acestei camere. Se va ieftini, dar mai încolo. Deci, dacă nu spun cifra aici, nu vreau să o inventez. 3. E un sistem, nu o jucărie de pus în priză în 5 minute. Are nevoie de cablu, de rețea și de un pic de strategie. De ce? Pentru că ea nu vine în cutie, spre exemplu, cu un injector PoE. Adică trebuie să-i dai power over Ethernet, să-i dai curent prin cablu prin care primește internet. Există adaptoare, sunt ieftine, trebuie să știi că există, sau să-ți pui un switch cu PoE. Din nou, chestii destul de tehnice. Dacă vrei doar ceva ce îi lipești pe perete și te uiți de el, nu e asta. Asta e pentru cineva care vrea o treabă un pic mai serioasă sau vrea să învețe ce înseamnă PoE. Nu e atât de greu, dar trebuie să înveți. Și pentru că am văzut de aici din trecut întrebarea care o să vină la comentarii. Zi sincer, vrei să ne vinzi chinezilor? Da, e adevărat, compania Dahua produce în China și instituțiile guvernamentale din Statele Unite nu au voie să cumpere în proiecte guvernamentale echipamentele lor. Companiile private pot să facă chestia asta. Interdicție nu există însă în Europa. Dar, dacă tu vrei să mergi la maximum posibil de securitate, recomandarea mea și a specialiștilor este să instalezi o astfel de cameră într-o rețea închisă și să stochezi datele pe un NVR. Simplu? Clar? Vlad, mă vezi? A? Mă vezi? Eu cu ochiul liber nu te văd. Acum mă vezi? Se de lebe ăla, de la valieră, ca... Deci, în momentul ăsta chiar este beznă. Ultima geană de lumină pe cer. Se văd stelele deja. Și un bec chior. Și eu nu mai văd, ochiul meu nu mai percepe culoarea plantelor, eu nu mai văd verde, eu văd doar negru. Dar camera aia se încăpățânează să trateze curtea asta de parcă ar fi zi în continuare. Și mă vede. Ia uite-mă cum vin. Deci, sunt undeva la 10 metri în momentul ăsta. Deci eu sunt în momentul ăsta în întuneric beznă și încă pot să încerc să-ți dai seama. Uite cât de verde este. Și acum fac diferența între o cameră de ultimă generație de filmat și o cameră de supraveghere.
Și acum, la final, verdictul meu clar, fără să mă feresc. Ca tehnologie de văzut noaptea, generația asta Wiz Color X e printre cele mai bune pe care le-am ținut în mână la banii ăștia. Vede color unde altele văd pete, șters și așa mai departe. Prinde fețe și taie multe alarme false. Pe partea asta e impresionantă. Acum, pentru cine o recomand? Pentru un sistem serios pentru casă, pentru cineva care are bugetul de cameră bună încoată plus recorder și cine este dispus să o pună cum trebuie. Trebuie local, izolat, gândit. Acum, pentru cine nu e? Pentru cel care vrea o cămăruță wireless de 200 și ceva de lei pe care o lipește și o uită. Aia e altă nevoie, alt produs. Și o să avem așa ceva aici la test. Dar acum vreau de la voi să aud un lucru. Voi ce camere aveți pe casă și ce vă preocupă sau ce vă enervează la ele, mai ales noaptea? Că eu v-am spus despre ale mele. Scrieți-mi mai jos și spuneți-mi sincer, pe voi vă deranjează partea asta cu datele sau vi se pare paranoia? Sunt curios, pe bune. La fel, e o discuție pe care o avem și la mașini, și la baterii, și la fotovoltaice, dar până la urmă, ce cumpărăm? Deci dacă v-a fost util clipul, un like și un subscribe ajută. Iar dacă vreți să mai testez și pe alte fenomene meteo, dar și alte modele, ziceți-mi și mai facem. V-am zis că mai avem cel puțin 2 camere în teste. Eu cred că este un sezon bun să te uiți la așa ceva, mai ales când vin ai noștri acasă. Ai noștri ca brazii, nu de la Cupa Mondială.